Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună brioche tiramisu, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Ingrediente. Pentru brioche vom avea nevoie de 230 de ml de lapte, 300 de g de făină, 150 de g de unt la temperatura camerei, 150 de g de zahăr pudră, 3 ouă, puțină sare, o lingură de super esență de vanilie și 10 g de praf de copt, ambele de la Coseli. Iar pentru sirop și cremă vom avea nevoie de 300 de ml de apă fierbinte, 250 de g de mascarpone, 250 de ml de smântână pentru frișcă, 30 de g de zahăr tos, 50 de g de zahăr pudră, 20 de g de cacao, o lingură de esență de cafea și o lingură de super esență de vanilie, ambele de la Coseli. Pentru început ne vom ocupa de brioche, așa că voi pune untul moale într-un bol mai mare. Este unt gras cu 80% grăsime. Peste unt voi adăuga zahărul și voi amesteca totul foarte bine cât să arate ca o cremă. Când amestecul a devenit cremos, putem adăuga ouăle, unul câte unul, și le vom încorpora și pe ele. Nu vă speriați dacă amestecul pare tăiat, este normal și își va reveni când vom adăuga făina. În continuare, voi adăuga făina, praful de copt, și super esența de vanilie de la Coseli. Nu punem multă pentru că este foarte concentrată. Adăugăm și sarea, laptele și amestecăm totul cât să obținem o compoziție omogenă. Compoziția este gata, așa că putem umple tava cu brioche. Cu o lingură pentru înghețată vom umple fiecare adâncitură a tăvii de brioche și voi da tava la cuptor în cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 20 de minute. Pentru sirop, voi pune apa fierbinte într-un bol mai mare, voi adăuga cacao, zahărul și esență de cafea după gust. Amestec totul foarte bine și siropul este gata. Îl voi lăsa acum să se răcească cât să ajungă la temperatura camerei. Brioșele sunt gata, așa că le voi lăsa și pe ele să se răcească complet, iar apoi le vom însiropa. Pentru cremă, vom amesteca mascarponele rece cu zahărul pudră până când va deveni cremos. Adăugăm apoi puțină super esență de vanilie, smântâna pentru frișcă, care este și ea foarte rece de la frigider, și vom mixa totul foarte bine până vom obține o cremă tare. Când brioșele s-au răcit complet, vom îndepărta hârtiuțele și vom însiropa fiecare brioșă pe 3 sferturi. O lăsăm în sirop câteva secunde, în funcție de cât de însiropată vrem să fie. Apoi o punem la scurs și continuăm până când vom însiropa toate brioșele. După ce am însiropat brioșele, am pus crema într-un poș și cu el voi decora brioșele. La final, voi decora fiecare brioșă cu puțină cacao. Le voi pune acum la frigider și le voi lăsa pentru cel puțin o jumătate de oră înainte de a le servi. Brioșele tiramisu sunt gata de a fi servite, arată minunat și sunt foarte gustoase, crema și-a păstrat și ea foarte bine forma. Haideți să rupem și una, să vedeți cum arată și în interior. Sunt foarte pufoase, foarte bine însiropate, nu sunt greu de făcut, așa că sper din suflet să le încercați și voi cu prima ocazie și să vă placă. La revedere!